Oare ce se face aici? Mi-e frică. Mi-e frică de... Gata, gata, gata. O să înceapă următorul joc în câteva minute. Fiți atenți. De ce îmi lași pistolul? Mi-e frică. Dacă nu le lași frumos. Gata, vă las. Ce vreți? Mi-e frică. Hai. Acum eu sunt gardian. I-am furat armele, i-am furat tot. Acum să mă duc. Da, s-a dus triunghiul și acum o să înceapă următorul joc. Da, următorul joc a început. Mâinile sus, dă-ți masca jos, dă-ți masca jos. Sau dacă nu mori. Nu, repede, nu. Dă-ți masca. Ok. Dacă nu dai masca jos, ești prea tânăr să mori. Treci în pace. Ce să fac? Să-ți ia pistol. Nu. Repede. Frontman, au venit, l-au omorât pe unul, m-au amenințat să-mi dau masca jos. Repede. Fredman, și ce n-ai faci? Altfel, nu mai interesează dacă ești prietenă sau nu. Drag, jur. Stai puțin, n-ai niște șervețele, că curge sânge, da. Gata. Stai, uite, nu trage. Mergem cu pistolul la capul lui. Stai că mă duc eu cu pistolul. Și tu, ba nu, și rare și tu îi luai pistolul. Dă-i-te în pușcă. Haide, mai repede. Unde să merg? Repede, dar dacă nu... Jur, uite, chiar merge. Uite, zi merge că nu trec în tine, dar uite. Iată, chiar merge. Îți dau un cuțit în cap dacă nu te miști mai repede. Haide, mai repede. Ăsta scrie pe tine în gât. Mai repede sau dacă nu, mult. Hai, stop! În care ușă? În asta sau în asta? Zi, nu te duce, zi care ușă? În asta. În asta? Să mor. Nu puteți intra decât dacă am mască pot intra. Pentru că trebuie să-mi scaneze masca. Nu stai aici, Zi, asta e? Da. Asta e? Bine, face, cauți, nu te duci, stai aici, altfel te împușcă. Uite, noi o să te omorâm. Uite, stai așa, noi o să te omorâm și după o să intrăm în asta, cu masca ta, ca să am și o mască, deci te-am omorât. Așa, pe pistoalele, pregătiți pistoalele. Așa, bună ziua. Ce vreți? Salut. Ce vreți? Vreau să te rog ceva. Vă rog ceva. Stați aici. Știu că nu sunteți gardianii. Știu că sunteți niște intruși. Voi ați fost concurenți, de fapt. Și voi ați omorât un gardian. V-ați dus și ați mai omorât unul. Dacă... Nu pot să scap de noi. Visați voi. Ultimele voastre cuvinte. Mai întâi dați-o voi.
Dați masca jos. Mai întâi dați-o voi. Vreți să ne dăm noi masca jos? Da. Gata, ești mulțumit? Ne-am dat masca jos, acum e rândul tău, haide. Haide, până nu trag. Mulțumiți? Gata. Cine ești tu? Cine e asta? Un coleg mai vechi. Mulțumiți? Nu face. E uite, și ne trăgeam în urmă. Mulțumit? El e prietenul meu. Ștefan. A fost prieten, pentru că m-ai dezamăgit. Din cauza ta am avut o copilărie frumoasă. Ștefan, Dar Carina. n-are te iert. Vreți să veniți să fiți gardiani? Nu. Nu vrem. Ah, m-ai împușcat în număr. Nu. Număr. Ajută. Umărul meu. Ce? Unde? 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 Unde sunteți? Ah, nu pot merge. Ah, cred că o să mă întorc. Cum te chema? Că nici măcar nu te-am întrebat. Unde sunteți? Unde Cum te sunteți? chema? Unde sunteți? Cum? Thanos. Thanos? Thanos. Nume așa de... A, Thanos. Îmi pare rău, Thanos, dar n-am apucat să... Ai fost alături de mine mereu când am trecut prin rău. În căcata asta de Squid Game sau cum naibii se numește. Îmi pare rău. Unde sunteți? Am niște pastile pentru Carina. Nu. Umăr. Oh, cred că o să mor. Unde sunteți? Spital. Hai mă repede să-ți defac. Repede, am niște pastile pentru Carina. Repede. Eu nu dau pastile bună. Nu! Trebuie repede să nu-i dea pastilele la psiholog, pentru că o să-i facă mai rău. Bip, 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 bip. În sfârșit pot să respira. Știu că nu-mi bate inima prea tare. Bip, bip. Vii repede cu niște pastile care te fac să fii în viață, repede! Bip, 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 pastile. Nu pastilele alea sunt otrăvitoare! Na, repede, mănâncă pastilele astea! Păi dar nu bea deja. Repede, iarele pe ăstea, pentru că știu, pentru că Thanos l-am văzut eu, au pus ceva în ele. Niciodată Thanos nu putea să facă așa ceva, minți! Nenorocitule, n-am făcut asta. Ba da. Știi ce? Nu mai vreau nicio pastilă. Dar o să le iau să mă fac mai bine. Dar cum o să mor? Ia. O să mor. E sigur? O să trage ea inima asta. După ce că m-ai rănit la umăr și tu nu știi ce, pentru că acolo eu cu pistolul ăsta o să te omor pe tine. Cineva cu mine, mă ajută cineva să mă ridic. Da. Da și ceva.
hârcă. Ce fac asta? De ce trebuie să omoară pe toată lumea? Că game-ul ăsta m-a dus puțin cu capul. Thanos, Thanos! Repede să te iau. Da. Știi ceva? Mă împușc. Thanos, nu muri acum. Știi ceva? Mă împușc. Sunt prea nebun. Thanos, te rog. Nu înainte să spun te iubesc. Stai. Stai că vreau să S-a fac făcut asta. dificil în ultima clipă. What the fuck, nu e adevărat.